Drumul care duce spre locul accidentului aviatic din 2014 al pilotului Adrian Iovan este acum complet asfaltat și îți oferă peisaje uluitoare pe întreg parcursul celor 9 km. De acum ai un nou motiv să vizitezi Apusenii. Dacă nu ai circulat încă pe Transursoaia, acum ai un motiv în plus să o faci. Peisajele spectaculoase te vor convinge. Vârful Petreasa a devenit cunoscut în urma prăbușirii avionului BN-2A27 Islander, pilotat de Adrian Iovan. Avionul executa o cursă umanitară. În memoria victimelor accidentului, comunitatea a făcut eforturi pentru a asfalta traseul pe care l-au urmat salvatorii. Drumul a fost denumit simbolic Drumul lui Iovan și este acum noua atracție turistică a comunei Horia. Majoritatea celor care călătoresc în zonă au ca destinație Troița și foișorul ridicate în memoria pilotului Adrian Iovan și a studentei Aura Ion. Nu știu însă că vor primi mai mult decât au sperat. Peisajele fermecătoare pe care le oferă munții Apuseni de la cota 1600 te cuceresc, iar traiul tihnit al moților de aici te relaxează. Drumul lui Iovan a fost asfaltat în 2019 și face legătura între comuna Horia și vârful Petreasa, străbătând satele Budești, Giurgiut și Zânzești. Faptul că până acum accesul în aceste cătune era anevoios pe drum de piatră, cu gropi, bălți și noroaie, a făcut ca zona să-și conserve autenticitatea. Drumul, lat de o bandă de circulație, urcă pieziș pe o secțiune de viraje strânse, fără vizibilitate și te poartă pe crestele munților Gilău până la 1600 de metri în altitudine. Rulând pe drumul lui Iovan, simți că nu pilotezi o motocicletă, ci mașina timpului. În față, la dreapta, la stânga și chiar și în oglinzile retrovizoare, peisaje idilice te însoțesc pe tot parcursul călătoriei. Culmile munților se zăresc în depărtare dârze și enigmatice pe un cer azuriu, parcă zugrăvite de un pictor iscusit. Garduri din lemn împrejmuiesc cu grijă, poiend de un verde crud pe care pasc liniștite animalele din gospodărie. Mulțumesc, mulțumesc! Dragul de tine! Vorbește cu tine? Da! Vorbește cu mine! Aerul miroase a lemn și fân uscat. Totul pictează imaginea idilică a vieții de la țară. Odată ajuns în vârful Petreasa, asfaltul se termină brusc. Drumul a fost asfaltat în județul Alba până la limita cu județul Cluj. De aici, drumul continuă circa 1 kilometru prin pădure, pe un drum de pământ care te duce la locul accidentului aviatic din 2014. Pe locul accidentului aviatic, moții au amplasat o troiță și un foișor de lemn în memoria victimelor. Aici se adună cei interesați să depună o coroană de flori, să spună o rugăciune sau doar să vadă locul tragediei. Turismul negru atrage. În drum spre Troița auzi trecători care sunt de părere că zona ar fi atras mai mulți călători dacă epava avionului ar fi rămas la fața locului. Vârful Petreasa, 1600 de metri în altitudine. Târgul Lemnarilor se desfășoară o dată pe an. Balmoșul și plăcintele pe lespede, meșterii populari și spectacolul folcloric atrag în fiecare an turiștii pe vârful Petreasa. Meșteri lemnari, sculptori sau constructori de case se adună aici pentru a-și etala maestria. Târgul Lemnarilor se desfășoară pe vârful Petreasa încă din 1995, în luna august a fiecărui an. Evenimentul promovează tradițiile zonei în prelucrarea lemnului și meșteșugurile din Apuseni. Priveliștile spectaculoase te ispitesc. Fă un popas și lasă-ți imaginația să zburde. Dezlănțuie-te. Locul este un punct de belvedere continuu și musai trebuie să oprești să faci o fotografie. Oprește timpul pentru câteva secunde și admiră natura. La întoarcere spre Horia, cobori același drum pavat. Drumul este strâmt și sunt rare zonele în care două vehicule încap unul pe lângă celălalt. Pentru a oferi vizibilitate în cele mai periculoase viraje, au fost montate oglinzi rutiere. Acordă prioritate celor care urcă. Înainte de a ajunge în Horia, mai fă un popas.
Dâmbul lui Gâf a tras de ani de zile îndrăgostiții din zonă, iar gura satului spune că mulți dintre locuitorii comunei ar fi fost concepuți pe acest deal. Dacă urci pe jos dâmbul lui Gâf, cu siguranță vei gâfâi până ajungi. Unii spun că de aici și denumirea locului. Cea mai populară explicație însă este că denumirea de Gâf vine de la gâfâierile celor care se iubeau în taină sus pe deal. Acum, pe dâmbul lui Gâf sunt expuse lucrări senzuale realizate în urma taberelor de sculptură în piatră. Tema sculpturilor este Eros, iar artiștilor li s-a cerut ca iubirea să fie inspirația lucrărilor. Vizitează parcul tematic dedicat iubirii de pe dâmbul lui Gâf. Fă un popas și răcorește-te cu apa cristalină și rece de izvor care curge printr-un lemn sculptat în aceeași tematică. Întors în Horea, rulează pe Transursoaia până în localitatea Huedin sau continuă vizita în Apuseni cu cheile Ordâncușii, Poiana Călineasa și peștera Ghețarul Scărișoara.